v-am regăsit, iubitori ai deja amatori, deja profesioniști între ale descălecărilor. Suntem AG17, alături de mine este ca de obicei Baghera. Salut, Baghera! Salutare! Și îl avem ca invitat astăzi pe nimeni altul decât Tare, se face Răzvan Popescu! Salut, Răzvan! Doamne, eu am prezentat pe atâta lume în viața mea, dar n-am fost niciodată prezentat atât de frumos. Mulțumesc mult! Salutare! Ce mai faci, Răzvan? Uite, ce să fac, am primit cu bucurie invitația voastră, mai ales că voi sunteți doi dintre oamenii care au contribuit la implementarea microbului ăstuia al radioului. Mi-aduc aminte că pe Baghera îl ascultam copil fiind la Unifan. Erau party-urile alea pe care le făcea pe vremea aia Fan și după aia Unifan Radio pe 69.8, când radio emitea de la Hotel Modern. Și ăla a fost momentul, eram într-un soi de preadolescență, aveam 13-12 ani, în care am simțit dorința de a face și o radio, pentru că mi se părea fascinantă zona asta. Pentru mine, mulțumesc frumos. Și am fost unul dintre primii fani ai Unifanului și fanului. Doar că făceam parte din categoria ascultătorilor care nu se manifestau, nu intrau în direct, aveau un soi de jenă și de teamă de a nu deranja. Ulterior am primit cadou de Crăciun un dublu castofon internațional, care era în bandă vest. Bandă vest. Da, eu fiind fan, cum am zis, Unifan și fan radio, l-am rugat pe tata să mi-l treacă în bandă est. Tata fiind electronist și se pricepea foarte mult la treburi de genul ăsta, la mini-technicus. Numai că n-a reușit. Nu mă întrebați de ce, că eu nu sunt cel mai tehnic om pe care îl cunosc. Și de nevoie a trebuit să ascult Radio Contact. Și ușor... Delta. Delta, dar eu cu Radio Contact am fost. N-am avut... Am o poveste și legată de Delta. Păi, normal. Am și lucrat acolo. Păi, de asta și zic, da. Acolo chiar am început. Asta zic. Ulterior am început să devin admirator al vocilor de la Radio Contact. Alexandru Gheorghiaș, Alexandru Macavei, Raluca Moianu, Doina Ene, Liana Stanciu, Marius Furdui, Cristi Nițu, cu care... Cristi Șnebli. Eu aveam vinerea, nu ieșeam din casă de la 6, de când începea Top 30, după care Top 50 Radio Contact, până după ora, iar după aia seara, după Top, era Music by Request. Bravo, mă, Răzvane, bravo, mă, Răzvane, nu ascultai de la 1 Pop Hits USA? Păi nu era sâmbătă? Nu, era vinerea. Vinerea era, păi nu, eram la școală la 1, eu seara. Eu pe tine te ascultam și cu emisiunile de sport. Emisiunile de sport erau duminică seara. Duminică seara, exact. Și după aia cred că era Visura marțea. Da, și Top Nostalgic, și pe ăla l-ascultam. Și după aia era Visura, asta e Harababura. Cu George Stanca. Da. Și mai erau prin rotație, erau DJ-ii la butoan, erai și tu, era și Marius, erau mai mulți. Da, hai să o luăm cu începutul. Hai să sistemăm. Începutul meu în radio? Da. Foarte simplu, îmi doream să lucrez la radio, eram în clasa, deja am ajuns la liceu, eram în clasa 11-a și începuse vacanța de vară. Am pus mâna pe o agendă, iar în agenda respectivă, așa cum erau agendele pe vreme, erau trecute diverse informații din astea utile, taxiuri, numere de telefon ale diverselor instituții și erau și numere de telefon ale radiourilor. Eu am zis că la Radio Contact nu mă primesc pentru că e un radio prea mare și că nu primesc ăștia începători. Și m-am uitat și am văzut un Radio Delta. Și am sunat. Bună ziua! Răzvan Popescu numele meu, aș dori să vorbesc cu domnul Toni Teșiu, director de programe, că era scris și numele directorului de programe. Bă, dar ce agenda aveai? Dar nu era agenda din aia pe care o avea oricine la îndemână. Și cred că am cerut cu directorul de programe, nu cred că am cerut cu Toni Teșiu. În fine, ideea e că mi s-a făcut legătura, și am fost întrebat, dar de ce? Pentru o eventuală angajare. Și mi s-a făcut legătura cu directorul de programe, care i-am spus că vreau să lucrez. Toni Teșiu
a zis, ok, treci pe la mine, când poți să treci? Și eu zic, păi și acum, eram în vacanță, ce aveam de făcut? Bine, te aștept. Stăteam în lacul Tei undeva, m-am urcat în 182, am luat 182 până la gară, de la gară troleu până la Politehnică, la Leu, acolo era Radio Delta, și am urcat, aveam niște emoții cât mine de mari. M-a primit și am avut un soi de interviu, care m-a întrebat, printre altele, de ce am ales Radio Delta. Eu nu știam nimic, n-ascultasem niciodată în viața mea Radio Delta. Eu știam doar Radio Contact și înainte de Radio Contact, fanul. Nu știa nici franceza. Franceza ceva rău. Radio Delta, de câte știu eu. Da. A venit ca radioșcoală. Da, era un radio al Facultății de Electronică din cadrul Politehnicii București. Și eu am zis, în franceză nici atât, eram dezastru la franceză. Și toată viața mea m-am lovit de franceză. Asta e foarte tare, vă povestesc despre asta. De la franceză ai ajuns la belgieni. Da, bravo. Și ulterior soția mea a făcut doctoratul în Franța și 3 ani de zile cât a făcut doctoratul, jumate, a făcut 6 luni în țară, 6 luni în Franța, vacanțele le făceam exclusiv acolo pentru că voiam să fim împreună. Păi și ai învățat. Am bătut Franța în lung și în lat și n-am învățat, nu s-a legat de mine, n-am. În afară de bonjour, qu'est-ce que tu fais, qu'est-ce que vous avez préparé pour aujourd'hui? C'est si bon. Oui, très bien. Și acolo i-am spus, eu am încercat să inventez ceva și am spus că eu am ales Radio Delta pentru că simt că ascultătorii sunt DJ-i mai apropiați de ascultători decât la alte radiouri, respectiv Radio Contact. Cu brăzeală texte, da. Nu știu dacă Tony m-a crezut sau nu, nici până ziua de azi l-am întrebat. Clar, el nu mai ține minte, că pentru el nu era o extrem de relevantă discuția. Ideea e că m-a dus în studioul de producție, m-a pus să-mi aleg 5 piese și să le prezint. Și vă spun și acum, mi-aduc aminte dintre piese de 2, era Celine Dion, Because You Love Me, că îți dai seama, adolescent și eu am fost ascultător de muzică comercială toată viața mea, eu n-am avut... ulterior am descoperit și alte genuri, dar eu am fost ascultătorul ăla de Radio Contact. Era Backstreet Boys, I'll Never Break Your Heart, și mai erau încă 3, nu mai știu care. Și m-a pus să le prezint, am zis eu acolo, având în urechi școala Radio Contact, pentru că eu cum mă exerțam, dorindu-mi să fiu la radio, îmi puneam căștile pe urechi și eu vorbeam, repetam după DJ-ii de la radio. Pur și simplu, mie dacă îmi pui niște căști pe urechi acum și vorbește cineva, pot să repet fără nicio problemă ce spune persoana respectivă, ca și cum a spune eu. Cu inflexiuni, cu tot. Cu tot. Adică asta și țin pasul cu debitul celui care vorbește. Asta o putem demonstra oricând. Dar așa, când ai furat meserie de la Radio Contact și te-ai dus la Delta în primă audiție acolo, reținusești de la Radio Contact că există niște ritmuri, că trebuie să te oprești înainte să înceapă Celine Dion să cânte, să intre cu vocea. Vorbitul până în voce, da. Era un concurs în vremea aia între DJ. Arta și meseria DJ-ului de radio era și în momentul în care reușea să vorbească până în voce. Da? Și maestrul la Radio Delta era Marian Dicu. El era recunoscut ca fiind cel mai bun în a vorbi până în vorba din piesă, pe intro-ul piesei. Pe intro. Da. Bineînțeles că se ajungea la un moment dat, dacă privesc cu mintea de acum, se ajungea la niște situații de-a dreptul penibile, pentru că tu din dorința aia de a umple spațiul ăla spuneai tot felul de banalități, care la un moment dat nu și aveau rostul, adică ori spui ceva, mai bine spui ceva deștept și calci pe vorba artistului decât să o lungești cu niște banalități. Dar alea erau vremurile, până la urmă, na. Da. Dacă poți să spui ceva deștept, eu nu pot să spun ceva deștept nici în zilele noastre, după 25 de ani de radio, dar rămitea la momentul ăla 1997-98 sau cât era atunci. Răzvane, de când ai devenit tu așa modest? Pozez în modest, stai liniștit. Eu te-am cunoscut mai în vână, mai vioi. Vioi sunt și acum, stai liniștit. Vioi sunt și acum, n-am treabă, dar sunt mai matur și atunci îmi dau seama că modestia de multe ori e chiar o virtute, nu mai poate fi o calitate. Întotdeauna. Și
Așa e. Tu mă cunoști de când aveam 18 ani și știi cum e adolescentul de multe ori îi pare și mai obraznic, la un moment dat mai și deranjează pe ăștia mai mari, dar ulterior îți dai seama. A zis Nebli o vorbă pe care l-am înțeles-o la momentul ăla, stăteam la el în studioul de producție și îmi zicea că mi s-a părut foarte rău atunci. Da. Zicea, dacă ar fi după mine, eu n-aș lăsa pe niciunul să vorbească pe radio dacă are mai puțin de 25 de ani. Corect. Și în gândul meu era, bă, dar ce rău e Nebli ăsta, uite, ce are cu noi ăștia mici? Probabil că el tocmai împlinise 25. Sau 30, cât avea el, de 27, 28. Că și Nebli a început de timpuriu. Da. Numai că timpul mi-a arătat că a fi DJ de radio trebuie să ai și o experiență de viață, să ai și lucruri pe care să le spui. Să ai ce spune, da. Să ai ce comunica. Exact. Da. Ca să ai ce să spui, trebuie să și fi trăit niște lucruri. Și atunci, dacă tu nu le-ai trăit, te rezumi la a prezenta niște piese, a spune cât e ceasul, a vorbi despre vreme și atât. Răzvan, cum a fost școala pentru tine? Cât ai acumulat în școală, cât de mult îți folosești asta acum în radio? Sau cât ți-a folosit? Școala e foarte importantă pentru că spune bazele culturii generale și te învață să deschizi o carte. Și te învață să îți ordonezi informația. Facultatea te trimite într-o bibliotecă. Până la urmă, eu puteam foarte bine, fiindcă fac radio din liceu și am ajuns chiar să câștig relativ devreme niște bani. Nu foarte mulți la momentul ăla, dar suficient de mulți cât să câștig în 98 de la Radio Contact mai mulți bani decât lua mama contabil fiind la CFR. Nu cu mult, dar erau mai mulți. Mi-aduc aminte că am avut salariul 1.000.000, asta era. Și era o sumă foarte mare în 97-98, că făceam, era un soi de pontaj, ți-l mai amintești, în funcție de ore de emisie. La doamna Dinescu, da. Da, la doamna Dinescu și la doamna Drumen. Da. Și în funcție de câte ore făceai, erau banii pe care îi luai. Și știu că și orele de weekend erau mai bine plătite. În soiul ăla de rotație. După care, prin 2000, nu știu dacă tu mai erai sau plecasei deja. Eu am plecat în 99. Exact, atunci s-a trecut la linie. Au implementat ideea de linie. Când am început să fac eu împreună cu Laura Lupta cu somnul. Povestea cu Laura a fost simplă. Laura prezenta știrile și noi ne înțelegeam foarte bine și am zis, dar nu rămâi cu mine să citim și horoscopul? Dar nu rămâi cu mine și la dedicații? Și ușor, fiindcă Pepino nu asculta, că Pepino se trezea după ora 9, aveam foarte mult curaj. Pepino pentru... Exact, nu știu, Baghera dacă știe povești despre Pepino și... Mă, nu prea sincer să fiu. Nu prea am auzit, așa că sunt binevenite dacă poți să ne spui. Pepino, din păcate este, și o spun cu toată asumarea, Pepino este cel care a avut talentul să distrugă spiritul unui post de radio al DJ-ilor și a transformat radio-ul ăla într-un loc de muncă. Pentru că semăna un soi de teroare pe căreia nu-i văd rostul în zilele noastre. O teroare care răpea orice soi de creativitate. Ți era frică să greșești pentru că dacă greșeai, suna Pepino și te mustra, te certa sau poate chiar te dădea afară. Sau 500%, da. Sau noțiunea de penalizare. Mi se pare atât de îngrozitoare ideea asta de penalizare privind-o cu ochii de acum. E cinică. Penalizarea mi se pare chiar cinică. Având experiența 7 ani de Radio 21, după care 13 de Radio Zoo, unde a greșit este permis, bineînțeles, una e greșeala și una e, la un moment dat, perseverența și reaua voință, că asta e cu totul altceva. Dar eu n-am mai întâlnit noțiunea de penalizare imediat după ce am plecat de la Radio Contact. Și cred că Radio Contact, dacă n-ar fi fost condus de domnul Rossi, Pepino, căruia se vorbea cu dumneavoastră, toată lumea, era un soi de
virtute și un drept câștigat cu greu de cei care își permiteau să-i spună Pepino și erau câțiva, cei care erau de la început, cum ar fi fost Alexandru, cum ar fi fost Macavei, cum ar fi fost Liana sau Raluca. Ăștia copiii veniți, da, copiii veniți ulterior trebuiau să-i spună domnul Rossi. O atitudine de aia de întreprindere, de țepi sudate pe care clar nu poți regăsi într-un post de radio și într-o instituție media unde teoretic e nevoie de creativitate. Și cred că Radio Contact nu mai există într-o proporție de 90% din cauza managementului domnului Rossi. Asta e opinia ta. Să nu... Da, asta e opinia mea și mi-o asum. Adică... Ar putea fi și o bombă de presă, să știi. Da, nu e, cred că e un nume care are relevanță în zilele noastre. Dar cred că domnul Rossi asta a făcut. El, în esență, nefiind un om rău. Cred că nu există, din punctul meu de vedere, oameni răi sau oameni buni. E foarte important contextul în care îi cunoști. El era un om care avea niște explozii de astea de bunătate. Era un tip care îi plăcea să pozeze într-un bun creștin. Adică aminte că avea o relație foarte bine cu Dumnezeu să-l ierte Părintele Galeriu, pe care îl aducea de fiecare dată la ocazii creștinești ca să sfințească studioul. De parcă asta ar fi contat într-un mod esențial. Că studioul, de asta zic că el avea și niște momente din astea de bunătate demonstrativă, mai mult sau mai puțin. Răzvan, știi cum e în viață? Ia partea bună de la fiecare pe care îl cunoști, extrage partea rea pe care să nu o repeți și atât. Adică corect. Nimeni nu este născut perfect. Nimeni. Da. Eu neavând de suferit de pe urma managementului ăsta, pentru că eram dimineața, eram un tip simpatic, mă simpatiza, avea aceleași glume cu mine, mă întreba câte kilograme am. Putem vorbi și despre asta? Orice. Vreau să cred că am ajuns la momentul din viața mea în care sunt extrem de asumat și cu lucrurile bune și cu lucrurile rele pe care le-am făcut în viață. De ce aveai kilogramele acelea? Pentru că... Eu te-am cunoscut, te-am întâlnit și după Radio Contact și făceai mișcare, alergai, aveai antrenor personal. De ce n-a mers treaba asta? Păi treaba mergea până la un punct. Adică treaba mergea, slăbeam niște chile, am plecat prima dată de la 143 de chile când am slăbit prima dată cu cineva care se pricepea la treaba asta. Nu am ținut diete din reviste pentru femei. Că, de fapt, asta e chestia care m-a dereglat pe mine. Am fost un tip pofticios, am mâncat mult pentru că nu te îngrași nemâncând mult. Am avut ghinionul să fiu parte din generația care a dat prima dată cu nasul de fast food-uri, McDonald's, KFC, Coca-Cola, toate lucrurile alea care îngrașe consumate excesiv. Le-am consumat excesiv pentru că îmi și plăceau. Și am făcut parte dintr-o familie și am o mamă care își manifesta dragostea, printre altele, gătindu-mi foarte bun și eu mâncând pe măsură, și am ajuns la niște kilograme foarte multe. La 30 de ani am cunoscut-o pe Cornelia Marin, care a spus că ea mă ajută să slăbesc. Chiar îmi face cunoștință și cu un antrenor personal, Stelian, cu care mă antrenez chiar și acum. L-am cunoscut și atunci, da. Exact. Care Stelian și cu Cornelia, un an de zile au reușit să facă din mine un om care a ajuns la 90 de kg și care a alergat la triatlon, a făcut maratonul montan, făcea antrenament 7 zile din 7. Și? Numai că la un moment dat, la un concurs m-am accidentat, am făcut un soi de întorsă, am forțat, întorsa aia a recidivat. Eu, făcând foarte mult sport, ajunsesem în mintea mea să-mi zic că fac prea mult sport, pot să mănânc chiar. Și mâncarea a fost din nou multă și necontrolată. N-am mai respectat regulile de bază pe care le visez și noaptea, dar de pus în aplicare nu pot. Și uite cum după niște luni am început iar să pun kilograme. În perioada aia mi-am cunoscut și actuala soție.
am intrat într-o zonă de asta de confort și am ajuns iar după vreo 5, 6, 7 ani la 130 de kilograme. Wow. Ajungem la gospodine, știi? O întrebare tipică de gospodină. Ne poți spune și nouă un secret din ăsta, cele câteva reguli pe care le pomeneai? Dar dacă vrei să slăbești, renunți la tot ce înseamnă băuturi cu zahăr. Și gustos, probabil. Și nu se poate mânca sănătos și gustos, dar eu cred că dacă vrei să slăbești, mănânci multă salată făcută cu ulei, dar nu din abundență, nu. Salată verde ulei. Sau ce? Salată verde, salată de varză, castraveți, roșii, ceapă. Și ceapă. Salata aia trebuie să fie bună, adică trebuie să-ți placă. Să nu o mănânci cu dar fără dressing-uri care conțin zahăr ascuns. Fără 1000 de insule, 500 de nuanțe de gri. Da. Nu. Și grătar sub orice formă. Eu nu sunt nutriționist, dar din experiența mea, inclusiv carnea de porc la grătar, dar nu cea mai grasă, un mușchi de porc, chiar și o ceafă, dar nu cea mai grasă varianta ei, n-au absolut nicio problemă. Și mai e foarte importantă și cantitatea, adică nu mănânci 10 mici, mănânci un mic, nu-l mănânci cu cartofi prăjiți, îl mănânci cu salată. Nu mănânci, nu știu, 7000 de felii de pâine. Încerci să mănânci mai puțină pâine. Și ești mereu pe cântar. Da, pe cantități și pe cântar, da. E foarte importantă cantitatea. Foarte, foarte importantă. Dar tu ai luat totuși, ai ajuns totuși la o decizie drastică, adică a fost o intervenție totuși. Da, pentru că prima dată am mai slăbit o dată prin dietă și sport de la 130 cu o dietă Toman bună ea la bază. Am ajuns iar la 90 de kg. 90 de kg au fost tot timpul pragul meu sub care nu mă puteam duce mai jos. Dar kilele astea se dădeau jos în niște luni, adică 8, 7, 8 luni, 9 luni și cu sport. Adică nu alergat kilometri, făcut pante, în fine. Wow. Și ce s-a întâmplat? Acum a venit pretextul perfect să mă reîngraș. Pandemia. În 2020. În care, în afară, eu sunt un tip care pe lângă radio face multe lucruri. N-am refuzat niciun proiect și n-am refuzat nicio experiență care putea să-mi aducă pe lângă niște câștiguri financiare și noutate în viața mea. În momentul în care a început pandemia, singurul proiect care a rămas în picioare era radio. Zilnic mergeam la radio, noi la Zon n-am făcut emisie de acasă și a fost una dintre cele mai deștepte decizii, pentru că noi am zis, Radio Zoo e un radio care funcționează foarte mult prin interacțiunea cu ascultătorii. Nu poți să faci radio interactiv din dormitor, pentru că tehnic e foarte complicat. Și noi am continuat să mergem la radio, zi de zi, fără nicio întrerupere. Și ăla era singurul drum pe care îl făceam, iar o altă socializare era în afară de radio. Desigur, timpul de calitate petrecut cu soția, am rupt Netflix-ul în două ca toată România și mă mai opream cu diversi, unul din cei mai buni prieteni mei este polițist și mă mai opream unde aveau ei filtre și mai socializam cu ei, câte o oră, câte două, stăteam acolo și mai povesteam. Astea au fost singure socializări și o altă prietenă foarte bună a fost mâncarea, pentru că găteam. Wow! Sport n-am mai putut să fac. Acasă, îți dai seama. Fără restricții, o poezie. Sport n-am mai făcut pentru că în parc nu puteai să alergi ca inerția aia pe care au făcut-o, prin care au închis parcurile, n-am să o înțeleg niciodată, deși nu sunt un conspiraționist și sunt convins că COVID-ul până într-un punct a fost o problemă de sănătate publică. Chiar sunt și vaccinat, am 3 doze de vaccin, dar asta nu înseamnă că ei n-au luat de multe ori niște decizii idiote și asta a fost una dintre ele, să închis parcurile, țările nu mai vorbesc și automat a fost cea mai bună scuză nici sport să nu mai fac. Și după kilele s-au adunat, iar spre finalul pandemiei, când au început să revină evenimentele, să reintrăm într-un soi de normalitate, am vrut să probez o cămașă, să mă duc la un eveniment. Din 30-40 de cămăși pe care le aveam în dressing, nu mi-a mai venit niciuna. Că tricou și blugi ai văzut, îi păcălești, că se întind. Da, cămașa
Cămașa nu se mai încheie, nu mai intră în pantaloni. Și nu vreau să folosesc cuvinte mari, dar cred că a fost începutul unui soi de depresii, așa o numesc eu, pentru că am intrat într-o zonă de deznădejde, pentru că mi-am zis, băi, nu mai pot să mai țin iar dietă și să o iau de la capăt. Și i-am spus soției că eu mă operez. Eu am mai cochetat cu ideea de a mă opera, nu vă mint, că, repet, sunt extrem de sincer, nu știu cât de mult mă știi tu, Alex, deși am lucrat împreună. Nu prea. Bogdan foarte puțin. Eu nu te știu deloc aproape. Exact. Eu ți-am zis, nu spun cuvinte mari, dar chiar în perioada în care te ascultam, eram unul dintre admiratorii tăi și consider că e foarte păcat că nu mai faci radio și n-ar fi târziu nici să te reapuci. Să înțeleg care o ofertă? Din păcate nu, că nu sunt în managementul niciunui radio și nu mi-aș dori, dar de exemplu, eu cred că pe piața radio, uite, fac o paranteză la paranteză, pe piața radio, și inclusiv Tony are părerea asta, e o zonă foarte bună de un late night, și pentru un late night s-ar potrivi perfect personalității tale și timbrului tău vocal și ai face istorie cu așa ceva și dacă cineva poate să-ți o taie. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru chestia asta, eu sunt deschis la oferte fără nicio problemă. Mai făcut, știi, Răzvan. Știu. Baghera are experiența asta. N-ai făcut și cu Bobby? Nu, cu Bobby nu, doar Diana făcea cu Bobby. Diana știu că a făcut, dar am avut senzația că ai făcut și tu la un moment dat cu el. Eu n-am făcut cu Bobby. N-am făcut cu Bobby pentru că, mărturisesc, nu prea îl înțelegeam. Psihologia lui nu o înțelegeam. Era, ok, cum să zic eu, destul de șocant, dar mult prea șocant pentru vremurile alea. Știi, omul venea în altă parte, altă civilizație. El n-a avut șansa lui Andrei Gheorghe, dar dacă ar fi avut-o, ar fi scris istorie cam ca el. Da, cred că Andrei, ar fi fost ok. Dar cred, uite, noi la Zoom încercăm o dată pe săptămână. Vlad Drăgulin are un late night show, se numește Zona de Confort. Și când am realizat că există foarte mulți oameni care au nevoie de o emisie de noapte, în orașul Faptelor Bune. Noi în orașul Faptelor Bune la Zoo am început clar ca idee de campanie, de săptămână în care ne dedicăm viețile noastre cauzelor umanitare și la un moment dat, într-o noapte, după ce s-a terminat totul, ne-am așezat fiecare gândurile, asta e să intrăm în direct, că doar aveam radio, puteam să facem ce vrem noi. Hai să intrăm în direct și să facem o nebunie, să îi punem pe oameni să sune, să povestim cu ascultătorii. Nu vreau să-ți povestesc ce s-a întâmplat. A fost, pur și simplu a explodat telefonul ăla. Am adunat, a fost în București primul orașul Faptelor Bune, la Piața Universității. Am blocat circulația la Piața Universității. S-au adunat, cred că, jumătate din taximetriști din București, ăia care n-aveau cursă. Și toți oamenii care au venit, șoferi de autobuz, nu pot să spun ce a fost în noaptea aia acolo. Și am zis, băi, e nevoie, există oameni care lucrează noaptea și care au nevoie de o voce care să le spună ceva acolo. Și să spună ei oful la un moment dat. Și de asta zic că, deși, clar, nu e un tronson care, financiar vorbind, poate face bani, dar un tronson care poate ajuta la consolidarea unui brand de radio. Și știi cine mai asculta noaptea? În sesiune studenți. Da. Și deși mulți spun că radio nu mai e un suport media pentru tineri, pentru că acum iau TikTok-ul și online-ul, eu nu sunt de acord cu predarea armelor, pentru că adolescenții și tinerii nu mai găsesc radio relevant din cauza managerilor de radio. Pentru că a fost foarte confortabil ca 15-20 de ani să transforme radio într-un tonomat, pentru că asta au făcut, și să aibă ca DJ niște roboței care prezintă piesa care a fost și pe aia pe care urmează să o difuzeze. Deci era comod, pentru că n-ai un DJ care îți spune a fost piesa, urmează piesa, nici nu costă foarte mult,
nici nu are o personalitate prea puternică, nu-ți dă bătăi de cap și ai un oarecare liniște. Investești doar în matinal, după care ziua tonomat. Numai că YouTube-ul și Spotify au făcut ca oamenii să poată să își facă singur playlist-ul și să nu mai aibă nevoie neapărat de radio. Să mai asculte și reclame. Radio și și-au dat seama, da. Și la un moment dat și-au dat seama, stai puțin, că s-ar putea să murim, pentru că tonomat își pot face singuri. Ce facem? Aoleu, păi avem nevoie de mai multă vorbă, avem nevoie de oameni, de DJ cu personalitate. Păi de unde îi luăm? Că ai omorât. Ăia care au personalitate nu s-au regăsit, s-au lăsat de radio, au făcut altceva. Corect. Și ce facem acum? Păi încercăm să-i creștem pe unii, să performeze repede. Păi că n-avem timp, avem nevoie de audiență. Păi e cam greu să îi construiești, că nu poți să iei de oriunde. Păi luăm din online. Păi vezi că din online te costă, pentru că ăla cu o postare face de 2 ori cât poți tu să-ți permiți să plătești. Și nu poți să-l pui să vină de luni până vine. Și uite că radio... Să facă linie, da. Și atât că radio a ajuns în postura asta. Și sunt acum dacă asculți, există niște tentative, inclusiv în drive time. Nu vreau să fiu considerat lipsit de modestie, dar aici Zoo împreună cu mine și cu Tony au reactivat drive time-ul și l-au retransformat dintr-un tronson tonomat într-un tronson în care se întâmplă ceva. Așa, cum facem noi. Poate de multe ori unii ar spune că mult prea comercial, alții ar spune că pentru taximetriști, curieri, ubăriști și coafeze, dar drive time-ul de la Zoo a fost semnalul că e nevoie să se întâmple ceva și pe tronsonul ăsta. Iar acum ascult cu interes, fiind dimineața până inclusiv săptămâna asta, și majoritatea radiourilor au reînceput grilele de toamnă, văd că și Kiss-ul, și Virgin-ul, și Europa încearcă ca în drive time să ofere mai mult conținut decât o făceau până acum 10 ani. Vei avea concurență. Da, mă bucur. Lasă-mă să nu fiu modest, e complicat să găsești. Dar lucrul ăsta se vede în cifrele de audiență. La momentul de față, drive time-ul Radio Zoo pe național are 800.000 de ascultători. Wow! Răzvan, spune-mi, te rog, o întrebare care pare banală și totuși dacă o privești mai îndeaproape, s-ar putea să nu fie chiar așa. Cum ai vedea tu ca profesionist radio-ul ăla ideal, ăla cel mai tare? Nu vreau să par îndoctrinat, dar cred că radio-ul ăla ideal se apropie de ceea ce e Radio Zoo. Clar că Radio Zoo e perfectibil. Și de ce zic? Pentru că e radio care are DJ care au o personalitate. Nu știu cât ascultați voi Radio Zoo, pentru că nu sunteți neapărat faceți parte din publicul țintă, dar v-aș recomanda să-l ascultați, să treceți poate peste bariera muzicală, că da, e posibil să spuneți că muzica de la Radio Zoo e mult prea comercială și că nu vă place, vă zgârie urechile. Vă înțeleg. Clar, muzica comercială pentru niște oameni care au cultura voastră muzicală și pasiunea pentru muzică pe care o aveți e greu de digerat, dar asta e muzica pe care o ascultă oamenii obișnuiți, muritorii. Dar fiecare tronson are DJ cu personalitate. E Adi Mihailă de la 10 care are o energie și creează o comunitate și o interacțiune cu ascultătorii incredibilă. Eu îl ascult cu mare drag de fiecare dată. E Cristian Păun de la 1 care la fel și-a construit o comunitate. Râde el cu oamenii lui, cu ascultătorii, lansează tot felul de teme care mă fac și pe mine să îi dau mesaje, să comentez. Suntem noi după masa, eu și Cuza, care facem tot felul de jocuri mai bune sau mai rele. Deci fiecare tronson are DJ cu personalitate și sunt DJ care nu au cronometru ăla, nu au un om care stă cu cronometru și le spune: ați vorbit mult, ați vorbit, vorbești 30 de secunde, a fost piesa, urmează piesa. Cum era săraca Doina, care se reproșea în continuu că vorbește mult, da. Doamne, da.
A existat această problemă și la Radio 21. Și Dinculescu zicea, ați vorbit cam mult. Și eu nu înțelegeam. Ulterior am aflat și am conștientizat că nu contează, nu există să vorbești mult. Da, se poate să vorbești prost. Și dacă vorbești prost, și alea 30 de secunde sunt lungi. Dacă oferi o informație relevantă sau găsești un subiect care să-ți țină omul lângă aparatul de radio, să primezi mesaje de la oameni care spun: băi, nu m-am dat jos din mașină, am așteptat, am stat în mașină, deși trebuia să intru la muncă, am stat până s-a terminat intervenția că voiam să văd ce se întâmplă până la final. În momentul ăla nu mai e vorba lungă. Și am experimentat și intervenții de o oră fără să ne oprim în orașul Faptelor Bune. Wow. Și oamenii nu se dădeau jos din mașină. Pentru că erau captați de poveste și ascultau cu sufletul la gură sau așteptau cu sufletul la gură deznodământul. Cum funcționează acum culisele la Radio Zoo? Fiecare dintre oamenii care țin linie au producător? Nu, la Zoo nu există producător pentru niciun tronson. De ce ca pe vremuri? Cum eram? Producătorii sunt cei băieții de la Butoane, în speță Mihai Morar la Morning Zoo, după masa subsemnatul. Producătorul care de fapt este cel care știe cât să țină momentul ăla de radio, îl simte. Pentru că simte, sau eu cel puțin așa cred că simt acum, și cifrele de audiență zic că facem cât de cât bine treaba asta. Adică simțim că momentul ăla are potențial, simțim că un mesaj venit de la un ascultător poate genera conținut și atunci îl sunăm pe ascultătorul respectiv și construim povestea în jurul poveștii lui. Pentru că radio se face din poveștile pe care oamenii le transmit. Și avantajul vremurilor noastre față de perioada când Baghera făcea radio și o făcea extraordinar, se numește tehnologia. Pentru că ai posibilitatea să comunici mult mai ușor cu oamenii. Nu exista WhatsApp atunci, nu exista telefon mobil, exista doar telefon fix. Nu exista exact. Telefon, corect. Și atunci noi avem armele astea și le folosim foarte bine, interacționăm foarte mult cu ascultătorii. Iar ascultătorii sunt extrem de creativi. Extrem de creativi. Deci de multe ori sunt zile în care ei ne fac emisiunea. Nu avem noi nevoie de exemplu, Cuza a făcut acum, într-o dimineață împreună cu Emma, au făcut niște glume vis-a-vis de vârsta mea. Cuza are 30 puțin de ani, eu 44 și el îmi zice tătăiță. Și la un moment dat au făcut glumele alea pe genul Popescu e atât de bătrân încât. Sau pe vremea lui Popescu și d-alea, că el a servit la cina cea de taină, că a luat parte la botezul lui Iliescu, toate glumele alea pe care oamenii le fac atunci când se întâlnesc ei între prieteni și glumesc unul pe baza celuilalt. Clar, trebuie să ții și la tăvăleală. Adică eu fostul coleg, de exemplu, Flic, care e un tip, era la radio extrem de creativ, vorbesc la trecut despre el că ne mai făcut emisiune împreună, nu mai știu cât, nu i-am mai măsurat creativitatea de 2 ani, făcea cele mai mișto glume despre mine gras. Dar nu te supără niciodată? Nu, pentru că nu mă supără glumele deștepte despre mine. Și cred că glumele deștepte pe care oamenii le fac, pe care le făcea el despre mine, m-au ajutat și pe mine să devin mai simpatic în ochii ascultătorilor. Pentru că nu era un secret, eram gras. Că nu mă simțeam eu bine în pielea mea, asta e altceva. Dar glumele despre mine gras și inteligente mi-au plăcut întotdeauna. Și acum dacă vin cu glume că ești prea slăbuț? Nu, mă deranjează oamenii care vin și spun ai slăbit cam mult. Stai puțin. Nu îți vezi tu de treaba ta. Și mie cel mai mare compliment pe care mi-l face cineva e când îmi spune că am slăbit prea mult. Și apropo de glume bune despre mine în gras, nostru niciodată a apărut într-un ziar, titlu Răzvan Popescu este tras printr-un tunel. Când am văzut ziarul ăla, deci am râs, credeți-mă, pentru că mi s-a părut genial. Nu este tras printr-un tunel, e tras printr-un tunel. Una dintre cele mai bune glume despre mine gras, asta e. Și a avut Flicuna, printre altele, dar mi-aduc aminte că mie, ca să îmi fac costum, trebuie să mi se facă înainte cadastru. Bă, da. Genial. Da, trebuie să ai și inspirație, adică să fi citit ceva totuși, să ai gândirea out of the box. Am apreciat tot timpul și mă enerva, credeți-mă,
organic când... Uite, de exemplu, eu de-aia, din cauza glumei astea, eu nu mâncam niciodată singur în public. Gluma era ce-ți mai place Popescu shawarma. Și dacă eu mergeam să-mi iau o shawarma, inevitabil mă recunoșteau din 5 oameni, clar mă recunoșteau unul de la coadă, și zicea, și îmi spunea așa, el încercând să fie prietenos, el neștiind că am auzit gluma aia de 100 de ori și că nu mai puteam, pur și simplu. Popescule, ce-ți mai place shawarma? Hai de capul meu. În momentul ăla, știi, de asta eu nu mai, dacă mi-era foame și voiam să mănânc în oraș, mă duceam îmi luam de la chioșc ceva de mâncare și mâncam în mașină dacă n-aveam cu cine să mănânc. Exclus să mănânc la food court, niciodată. Ca să nu mai zic că Mall Băneasa și de nevoie că radio e vis-a-vis de Mall Băneasa, dacă vrei să ești cât de cât cunoscut, dacă vrei să ai poză de paparați, du-te în Mall Băneasa. Sunt șanse 70% să fii pozat de paparați. Păi, mâncai niște chifteluțe suedeze. Dar oriunde, deci oriunde, la food court, la cafenea, ultimele 5 poze de paparații pe care le-am avut au fost în Mall Băneasa. Și incredibil a fost acum relativ recent, anul ăsta, îi zic nașului Dan Negru, îi zic hai să ne vedeam în Băneasa, dar hai să mergem în partea cealaltă la manufactura, nu pe partea cu Starbucks-ul, că acolo e foarte multă, sunt șanse e multă lume, sunt șanse să ne facă poze paparații. Și dacă nu vrei să apărem, facem acolo, dacă nu, mergem la manufactura. După 2 zile am apărut în Ceau. Că Dan Negru și cu Finu s-au întâlnit la manufactură. Nu sunt informații. Cred că vânzătorii vând ponturile. Nu, zic ce se întâmplă. Fiind un mall foarte frecventat de persoane cât de cât cunoscute, stau permanent acolo. Aia e. Și atunci au... La ce când au... Și atunci merg la sigur. Știi cum e? Băi, mergi la sigur. Știi că acolo... Cum, de exemplu, polițiștii când vor să prindă bețivi se așează în zona cluburilor și clar le pică unul, așa și paparații când vor să prindă un cunoscut, stau acolo și sigur într-o zi fac 2-3 poze ca să aibă material. Hai să revenim. Cum a fost? Nu mai știu de unde am făcut paranteză. Nu, știu eu. Trecerea de la Delta la Radio Contact. Fai de capul meu, am trecut de la Trabant la Ferrari. Vorbește frumos. În primul rând... Totuși ai învățat ceva la Delta, să nu... Da, dar stai, nu, și nu mă refer la oameni. Exclus, nu mă refer la oameni, pentru că gândiți-vă că eu am fost coleg acolo cu Luca Niculescu, Luca Niculescu, fostul ambasador al României la Paris, mi-a pus reportofonul în mână, era concertul Michael Jackson și mi-a zis vrei să faci radio, du-te și fă ceva acolo. Eu n-aveam legitimație, n-aveam acreditare, n-aveam nimic și m-am dus acolo și mi-a venit ideea să prind 3-4 fete, să le pun să strige Michael isteric, că era moda aia, că strigau fetele isteric. I love you, Michael. I love you, Michael, da. Și de acolo au făcut materiale la știri și jingle-ul și am fost foarte mândru. Mihai Găinușă făcea matinalul cu Mihai Dinu. Era Moș Bupurucea, era un fenomen matinalul de la Delta. Era, cred că după matinalul de la Radio Contact, cel mai ascultat. În toate autobuzele, DAF-urile alea noi care aveau boxe, erau mândria Bucureștiului, se asculta Radio Delta și Radio Contact. Astea erau radiourile care se ascultau. Am fost coleg cu Toni, era șeful meu, Lucian Boariu, Anca Constantin, niște super oameni de radio, dar Ferrari în ideea de studio, de aparatură, de dotări. Gândiți-vă că la Radio Delta făceam emisie și aveam coleg de emisiune Gândacu de bucătărie, pentru că eram într-un cămin studențesc și umblau gândacii pe mixer, treceau prin fața ochilor tăi tu când prezentai o piesă cu Celine Dion, mai trecea un gândac, îl mai vedeai, îl mai luai și în geacă. Ca în sceneta aceea cu puiul Călinescu. Da, exact. Îl mai luai și în geacă. Plus că la Radio Contact era softul ăla de emisie care era fabulos. La Delta mai dădeam muzică și de pe casete. La momentul 96-97. Tu ai prins perioada industrială. Exact. Finalul ei.
Noi dădeam muzică de pe CD-uri bulgărești. La Radio Contact erau originale, pentru că veneau de la Bruxelles. Ții minte CD-ROM-urile? CD-ROM-urile, exact. Adică nu se compară. Plus cum arăta sediu. Era cu totul și cu sala aia de ședințe, cu studioul. Era prima dată în dreapta, cum intrai, după aia s-a mutat în fund când au luat. Mai în spate, da. Da, că dacă voiai să mergi la toaletă, trebuia să pui mid-love, I do anything for love, but că aia avea 7 sau 8 minute, că altfel n-aveai nicio șansă să termin, că nu mai dus întors să făceai 2 minute până la toaletă. Cred că și atunci exista o posibilitate dintre asta de automatizare. Însă... Nu, pentru că industriașul din domnul Rossi a zis avem DJ de noapte, scoateți opțiunea de automatizare, să mixeze piese, că de-aia îi plătesc. Da, mare cui ai tu împotriva lui Pepino. N-am un cui, doar că sunt mâhnit pentru că cred că radioul ar fi existat și astăzi dacă ar fi fost Pepino, s-ar fi ocupat mai mult de partea de management pe care o gestiona foarte bine și nu n-ar fi intrat în zona de editorial. Cred foarte mult în treaba asta. Și n-ar fi și ar fi plătit războaiele, polițele politice cu Tăricianu și dădea interzis PNL la știri. Adică, de asta cred, dar în rest, repet, să facem foarte bine diferențierea între el ca manager pe parte de vânzări, de cum arăta radioul ăla, cum arătau birourile care... Caravana Radio Contact. Exact. Da. Dar nu în politica editorială, nu se pricepea. Trebuie să lase oamenii, trebuie să aibă... Uite cum se întâmplă la ZU. Rodica Minculescu este directorul radioului. Dar niciodată, dar absolut niciodată n-a venit să-mi zică Răzvan, vezi că nu e frumos ce există acolo. Niciodată. Rodica se ocupă strict de ce înseamnă parte de management. Are director de programe pentru asta, pentru conținut. Îl are pe Toni Teșiu. Asta înseamnă ca fiecare se ocupe de bucățica pe care o știe cel mai bine. Și de asta cred că lucrurile funcționează. Nu ne pricepem la toate. Eu, de exemplu, n-aș fi un bun manager. Pentru că nu am făcut treaba asta niciodată. Și de ce să mă bag peste manager? Să-mi dau eu cu părerea, măi, managerul, vezi, umblă în P&L-ul ăla și mai scoate puțin din bugetarea aia de la hârtie igienică. Îți scazi cheltuielile acolo. Nu mă pricep. Eu mă pricep, că asta am făcut toată viața mea, să prezint emisiuni. Revenind. Da. Ai ajuns la Radio Contact. La Radio Contact am avut 2 tentative. Prima tentativă a fost după vreo 6 luni de Radio Delta, pentru că ardea cămașa pe mine, îmi doream foarte tare Radio Contact, pentru că ascultam în continuare acest radio. Și am vorbit cu... nu mai știu cum am ajuns. Ideea e că am ajuns la o întâlnire cu Raluca Moianu. Raluca Moianu la momentul ăla avea echipa completă, n-avea nevoie de oameni. Dar a zis, hai să vedem cum ești. Am vorbit cu ea, m-a întrebat când a avut loc Revoluția franceză. Ce știu? Eu fiind pasionat de istorie și de partea asta de tot ce înseamnă politic, geopolitic, istorie, geografie, am răspuns instantaneu. Bun. Mi-au mai pus 2-3 întrebări de cultură generală, nu s-a pus problema, dar erau la nivel de vrei să fii milionar până în 500 de euro. Da. Hai, nu alea, că la alea clar nu știu nici eu, adică nici măcar acum nu știu să răspund, dar aminte atunci. Erau alea pe care dacă știi să basic. Le folosești, da, impresionezi așa la o discuție, la un pahar de vorbă. Deci 2-3 coafeze le impresionezi. După aia, dacă intri în detalii și stai de vorbă cu un istoric precum Cristian Troncotă sau cu alții mai cunoscuți sau cu Cioroianu, începe să-și dea seama că mai ai de lucru. Și după care am fost în studio de producție, era Cristi Ștembli acolo. Eu eram fascinat de fiecare, deși la vremea aia videoul nu era atât de puternic asociat cu radioul, recunoșteam pe fiecare DJ după voce. Adică pe mine, dacă ți aud și ție vocea, Alex, și inclusiv a lui Baghera, dacă îți aud vocea
pe stradă, te-am recunoscut fără să te văd. Incredibil. Deși acum știu cum arată și Baghera, știu cum arată și tu, nu mai zic, știu cum arată oricine. Dar la momentul ăla nu știam. Și eu când mi-aduc aminte că am auzit vocea lui Dicianu, Dumnezeu să-l ierte. Instant l-am identificat. Vocea lui Radu Bârsan, la fel. Și în mintea mea, ăsta e Radu Bârsan. Mamă, zic, ce tare. Ăsta e Cristinus, în fine. Și am intrat în studio de producție al lui Schnebli. Mi-am dat seama imediat că e Schnebli. Și m-a pus Raluca inclusiv să zic alfabetul în limba engleză. Interesant. Când am zis A, B, C, D și știu că am zis în loc de R, R. Raluca, neavând nevoie, mi-a zis da, uite, du-te mai învață engleză și întoarce. Clar că era un pretext, că stă dacă ardea cămașa pe ea și avea nevoie să-l pună pe unul de la 5 la 8 dimineața, m-ar fi luat și cu erul și cu fără erul ăla. Am plecat. Problema a fost alta, că Vali Bărbulescu era prieten bun cu Marian Dicu. Și i-a zis, vezi că a venit unul de la voi, unul gras așa și probabil asta e. Clar că m-a identificat repede și el i-a zis lui Toni Teșiu. Toni Teșiu, într-un soi de revoltă, cum trădătorul, că așa erau văzute lucrurile la vremea aia, mi-a zis, știu că ai fost la Radio Contact. M-ai dezamăgit foarte tare. Voiam să-ți mai dau o emisiune, dar pentru asta nu o să ți-o mai dau. Mama, am crezut că s-a terminat pe planeta pentru mine. Am zis, gata, s-a dus cariera mea de radio. Ce să mai... Terminasem liceu, cred că de-abia luasem bacalaureatul sau nu luasem, urma să dau bacul. Nu, urma să dau bacul. Și vă spun și de ce știu asta. Am zis, gata, ce să mai... Nu mai... S-a terminat povestea. N-au trecut 3 luni de zile. Anca Constantin, Lucian Boariu și Iulian Senoș primesc ofertă și pleacă la Uniplus. Corect. S-a golit grila. Cine avea emisiune de luni până vineri după școală, după liceu, făcea emisiune la Radio Delta? Trădătorul. Subsemnatul. Că n-aveau ce să facă, nu că... Na, s-a întâmplat. Am făcut emisiune zi de zi, făceam luni duminică. S-a terminat liceu, am luat bacalaureatul, am continuat emisiunea și emisiune în vacanța de vară. August 1997, mi-aduc aminte ca ieri, pentru că era sâmbătă în care a murit prințesa Diana. Sau weekendul ăla. Sună, eram în emisie, făceam și matinalul de weekend și sună un număr, dar nu sună în emisie, sună în recepție. Radiourile erau pe vremuri extrem de mici echipele, adică răspundea ăla care era în emisie și la telefonul din recepție, răspundea peste tot. Și văd eu îi răspund, mie îmi plăcea să răspund la telefoane, zic Radio Delta, bună ziua. La celălalt capăt al firului o voce. Bună ziua. Marius Furdui sunt. Mi s-au muiat picioarele, am zis, Doamne, ce prostie eu fizic, ce am făcut? Auzi, ce vrea asta? Aș vrea să vorbesc cu Răzvan Popescu. Zic, eu sunt. Da, te-am sunat, Furdui, că Alex îl știe bine, nu știu dacă Bogdan îl știe, dar Alex îl știe bine. Cum el e mai toporist, așa. Zice, te-ar interesa o colaborare cu Radio Contact? Eu zic, poți să fii mai exact? Zic eu. Adică, vrei să lucrezi la Radio Contact? Eu zic, da, evident. Bine, eu o să fiu luni în emisie de la 11 la 2, te aștept la 2. Splaiul Independenței 202A. Știu. Zic, da, vin. Am închis telefonul, gata. Îl sun pe tata, săracul, Dumnezeu să-l ierte, zic, uite, sau îi zic acasă lui tata, zic, tata, uite, m-au sunat ăștia de la Contact, tata zice, ai și tu grijă că ăștia radio mare, dar totuși oamenii ăștia de la Delta ți-au dat o șansă, ține și tu cont de asta? Zic, ce să țin cont? Că pentru mine Radio Contact era realizarea supremă. A trecut weekendul ăla extrem de greu, n-am dormit noaptea, s-a făcut, număram orele, aveam și emisiune de la 10 la 1 în ziua aia. Îl sun, îi zic lui Mihai Dinu, Medeu, aveam cea mai mare încredere în el, el mă luase așa de suflet, zic, băi Medeule, uite, m-au sunat de la Radio Contact, nu știu ce să fac, mi-e și frică să mă duc, că am mai fost odată și a aflat Toni și dacă află iar, nu știu ce, nu știu cum. Zic, da, m-am dus. Medeu, ce, du-te grăsuțule, cum să nu te duci, nu știu ce. M-am dus. M-am ajuns acolo, am intrat în recepție,
Asta zic, am avut senzația că intru într-o altă țară, că era totul luminat față de ce era la Delta, un culoar de la înguls pe 3-4 camere de cămin de studenți. Și la recepție o doamnă blondă, zic, am venit la domnul Marius Furdui, că da, așteptați aici, îmi zice ea. Și eu să încerc să fac așa conversație, cum sunt eu sociabil de fel, zic că, și cu așteptatul ăsta, zic eu, și Diana era la secretariat, îmi zice, în viață trebuie să mai și așteptăm. Gata, mi-a tăiat-o, ce să mai... Diana Bălan, parcă, nu? Diana Bălan, da, Așa. Diana Bălan. Și acum e la Kiss FM, să știi dacă... Da? Da, și acum. Și Jean e la Kiss FM, și Nana de la contabilitate, mai vorbesc cu ei. Ce frumos! Și acum vorbesc cu ei. Și la un moment dat zic, apare Marius Furdui, eu nu știam cum arată. Și apare unul care nu se mai termină. Și solid așa, zic, fai de capul meu, ăștia oameni mari, toți, zic, Doamne, zic, ăsta doar se uită la mine și... Era cât Dicianu, da? Da, mare rău. Și zici, salut, sunt Marius Furdui. Zic, eu sunt Răzvan, salut. Nici eu nu eram mic, eram grăsus, dar mai pișpiriu față de el. Și copil la 18 ani. Tu erai mai pălat. Mai pălat, exact. Și ajung, hai să-ți prezint studio. Un studio Armand era în emisie. El de-abia venise, avea câteva luni. Zice, eu, Armand și el, pentru 18 ani ai mei, Armand avea, cred că 30. Armand era puriu, da. La 18 ani, când vezi pe unul de 30, ți se pare aproape mort. Adică ai senzația că e pensionat. Că așa vezi la 18 ani. Acum când mă luam la unul de 30, mi se pare puști. Dar atunci așa îl percepeam. Nu mai zic unul de 44 de vârsta mea de acum. Era clar bunicul, nenea. Și când îl văd și pe Armand, zic, eu uite-l pe bătrânelul ăsta, zic, ăștia toți sunt mari aici. Și ajung la Raluca Moianu. Ajung și la Raluca Moianu în studio. În birou. L-am învățat pe R. Raluca Moianu, o doamnă, cum ea, tot timpul a fost elegantă. Da, crescută cu pian în casă, ce să mai, la ambasadă, la Bogota. Și Raluca Moianu îmi zice, eu am încredere foarte mare în colegul meu, știu că ești bun, dar aș vrea să te mai ascult odată. Păi zic, ca mâine de la 10. Da, perfect, să te ascult, dar nu e o problemă, în cât timp poți să vii? Eu zic, să le dau și oamenilor ăsta, zic, să-i întreb și pe ei 2 săptămâni măcar, să nu-i în cursă, nu-i lasă. Bine, te ascult mâine la radio și după aia vorbește cu ei și îmi zice în cât timp poți să vii. A doua zi, știind că m-a ascultat Raluca, am fost terminat. Nu știu ce emisiune ai făcut eu acolo, am făcut și eu ceva acolo, ce puteam. Și trebuia să anunț. Tony pregătea, era un eveniment la Radio Delta, se numea Top Delta 200. Îl făceau în fiecare an pe final de decembrie. Fiind luna august, îl pregăteau cu mult timp înainte. Că așa erau vremurile. Cu documentare, cu fiecare ce piese prezintă, ce artiști, și se făcea prima ședință. Și ne adunam toți DJ-ii. Medeu, când se înceapă ședința, zice, hai grăsuțule, zice-i de zis, că și după aia să continuăm. Păi știi, Tony, eu o să plec la Radio Contact. S-a făcut liniște. Toți șocați că toți și-ar fi dorit și se gândeau, dar de ce el iau pe ăsta, care era cel mai mic, cel mai neexperimentat? Eu cred că a fost și un soi de noroc, în primul rând. Eu sunt ferm convins că în viață trebuie să ai noroc și eu am avut foarte mult. Am fost exact O să o întrebăm pe Raluca. În gașca care trebuie. Raluca are o poveste puțin diferită de asta mea, dacă aveți timp și chef, eu zic. Raluca... Nu, vrem să o auzim de la ea. Așa. Și o să vedeți că nu e mult diferită, dar ea în mintea ei așa, că m-a trimis să învăț engleză și m-am întors tot eu spunându-i că am învățat engleză. Ea nu știe că dacă Furdui nu m-ar fi sunat, n-aș mai fi venit în viața mea la Contact, pentru că mi era frică de Bărbulescu, că o să-i zică lui Tony și o să afle Tony. Aia era, deși Bărbulescu între timp plecase la Radio 21. Că de asta Furdui m-a căutat, fiindcă plecaseră jumătate din oameni la 21. Cristinițu, Macavei, Bărbulescu, George Zafiu, toți plecaseră. Da. Și nu mai aveau oameni și erau disperați că făcea Florin Alexe matinalul 5-8 de luni până duminică și ăla aproape că murea. Și mai făcea și producție. Și exact. Și aproape că murea și nu mai avea oameni să facă emisiune. Da, m-au luat, nu de altceva. Nu, că eram o lumină și Furdui a zis, pare interesant, are voce bună ăsta, hai să-l luăm. Și aveam și dicția pe Radio Contact, pentru că așa mă educasem eu și mă potriveam. Nu aveau mult de lucru cu mine. Aia a fost norocul. Nu că eram eu un rup din soare sau talentul nemai întâlnit. Și a venit
A venit momentul, am făcut emisiune, am ajuns la Radio Contact, m-au aruncat direct în 5-8 că nu voia nimeni să-l facă. Toți fugeau de emisiune, de tronsonul ăsta, că e oribil și inuman să te trezești la 4 dimineața, confirm lucrul ăsta. Și niciodată nu poți să te trezești la 4 și nici te poți obișnui cu ora asta vreodată. Și am făcut emisiunea asta. Și după aia povestea o știi foarte bine, Alex, că am trăit o perioadă împreună. Da. Mă hăhăiam cu Laura Ivancioiu, stăteam toată ziua în radio de dimineață până la 8 seara. A povestit Laura, va fi un episod aici la Descălecători, a povestit Laura că radioul pentru tine era o casă, nu era un loc de muncă unde te duci, pontezi și ai plecat. Nu, am învățat enorm în perioada aia. Îmi băgam nasul și la știri, îmi băgam nas peste tot. Adică a fost clar o perioadă în care am învățat de la niște oameni foarte, foarte mișto. De la Roxana Niculescu, plus că eram și genul, stând toată ziua în radio, știam toate bârfele. Și în momentul în care voiau să afle ceva de la mine, să afle ceva, mă întrebau pe mine. Eu, în naivitatea aia mea de copil, că la 19 ani ești copil, eu le spuneam, adică nu era ca și cum aș fi mergeam pe încredere. Nu dintr-o răutate, nu din ideea de a duce vorba, pur și simplu le spuneam că îi consideram pe toți prieteni. Și la un moment dat mi s-a pus eticheta, am suferit foarte tare pe treaba asta, dar a fost o experiență și o lecție de viață și mi-am însușit-o ca atare și chiar mulțumesc pentru ea, că aș fi ăla care duce vorba. Vai cât de tare am suferit pe treaba asta. Enorm de tare am suferit. Un fel de sifon, cum ar veni. Da, exact. Și, dar a fost lecția de viață de a ști să folosesc informația pentru mine și de a nu mai duce mai departe. Și cu Cristi, ne mai scriem, nu știu ce. Adică eu inclusiv cu Doina este una cei mai mari ascultători radiozu la momentul ăsta. Wow, ce mi-ar plăcea să vorbesc din nou după 100.000 de ani cu ea. Îți dau numărul ei de telefon și poți să vorbești, s-ar bucura foarte tare. Doina este tata noastră. E unul dintre cei mai mari. Și faptul că Doina ne ascultă și comentează, ce tare a fost joculețul ăla, dar mai faceți-l pe ăla. Foarte mișto momentul ăla. Am făcut un moment la radio odată. Cred că ăla am avut eu așa un gând că Marius Țeicu este unul dintre cei mai mari compozitori români, dar nu este absolut deloc apreciat la valoarea pe care o are și la nivelul meritelor pe care le are. Și am făcut la radio într-o zi, am dat 5 piese de la Marius Țeicu, le-am dat refren și am întrebat, oare ce credeți că au astea 5 piese în comun? Am întrebat pe oameni. Oamenii, unii dintre ei surprinzători, au știut și nu puțin. Și am ținut un soi de monolog în care am zis, cred că Marius Țeicu este unul dintre oamenii din România care nu sunt deloc apreciați la adevărata lor valoare și nu primesc recunoștința pe care o merită pentru realizările pe care le-au făcut. Marius Țeicu este unul dintre cei mai mari compozitori pe care a avut România. Are minim 20-30 de șlagăre sau hituri, cum vreți să le numim noi în momentul ăsta. Și asta e doar o mică parte. Știu că am și el la momentul le-am și trimis lui Marius Țeicu, s-a bucurat foarte mult pentru treaba asta. A fost foarte, cred că i-am făcut o surpriză foarte plăcută. Și Doina? Și Doina a fost foarte încântată și a zis foarte drăguț momentul ăsta, chiar bravo. Și mai vine cu diverse completări, dacă greșim ceva la o anumită melodie, având o cultură muzicală fabuloasă, că mare, uriașă. Anii 70 sunt, e doctor. Ce am apreciat la Doina, că deși are o cultură muzicală uriașă, în orice gen muzical, Doina nu s-a sfiit niciodată să recunoască și chiar cunoaște foarte bine, îi ascultă manele. Este fan Adrian Minune, Vali Vigelie și are niște piese pe care le iubește din zona asta muzicală. Da. Și am apreciat foarte mult la ea că nu a urlat în corul ipocriților care... Poate o să vorbim și despre manele. E un subiect cu dus și întors. Nu e vorba de manele ca gen muzical. E ok. Orice gen muzical e ok. Eu mă refer la comportamentul celor care ascultă manele. Aici e buba și asociezi comportamentul cu muzica. Aici se face falia, se face ruptura. Da. Pentru că de asta manele au intrat într-o zonă de respingere pentru o anumită categorie de public,
din cauza excesului și abuzului pe care îl făceau unii cu o educație pe care nu o comentăm noi aici și ascultau la maximum, Exact. indiferent de oră, Exact. indiferent de loc, indiferent de cadru. Și clar, așa cum e nepotrivit să mergi în costum de baie pe Calea Victoriei, deși e vara afară, pentru că ești în București, nu ești la mare, depinde cum așa e nepotrivit să asculti pe manele. Da, corect. Dar nu e, eu zic că nu e regulă. Nici dacă ești Dedean Popa să mergi în costum de baie pe Calea Victoriei. Cum e absolut normal, cum la fel de neregulă e să mergi în costum cu papion pe faleză la Mamaia, la ora 2 ziua. Adică e puțin ciudat. Așa e și cu maneaua. Nu o asculți la 2 ziua, o asculți la petrecere. Dacă ești Salvador Dali, mergi și papion și cu mustață îmbrăcat la papion pe malul mării. Da, dar la papion cu o pălărie de paie, cu un sacou deschis la culoare, cu o cămașă de in, ești puțin. Așa, mă refer la negru de ospătar. La oamenii noștri, da, am înțeles. Exact. La asta mă refer. Am înțeles. Dar de asta înțeleg și lipsa asta de toleranță. Dar nu punem etichete pe un gen muzical pe care poate nu-l cunoaștem. Da. Vali Vigelie este un artist extraordinar. Adrian Minune e un artist extraordinar. I-ai cunoscut personal, bănuiesc. Da. Cam pe toți îi cunosc personal. Am avut ocazia să îi am și invitați, am avut ocazia să stau cu ei și într-un cadru de ăsta neoficial. Da. Și Adi de la Vâlcea? Da, este Adi de la Vâlcea, l-aș numi nobilul maneliștilor. El, contra bunului mers al manelelor. Da, el are un aer așa de nobil. De gen. Dar ca și artist, prestanță și felul în care și-a construit cariera, l-aș pune pe Vali Vigelie într-un top. Interesant. Și ca mentalitate, și ca felul în care vede lucrurile. Răzvan. Da. Să rămână frumos. Fii atent. Tu mai ai timp? Cred că o să mai ai timp în lunile următoare. Oricând, la povesti stau fără probleme. Și mă gândeam acum vorbind cu voi, eu am un podcast în rețeaua de podcasturi Radio Zoo Univers, dar ăla e și cu imagine. Și dacă Bogdan și cu tine eu nu am imagine. Nu, tu nu vrei cu imagine. Eu nu vreau cu imagine. Dacă aș fi vrut cu imagine, v-aș fi invitat la podcastul meu să vorbim despre ce însemna radio în anii 90. Pentru că sunteți cel mai bun exemplu de oameni care au făcut radio de succes și din păcate ați avut ghinionul să-l faceți într-o perioadă în care n-ați putut să și capitalizați suficient treaba asta. Pentru că, de exemplu, uite, audiențele pe care le aveați voi la Radio Contact pe vremea aia, sau audiențele pe care le aveau emisiunile de la Unifan pe care le făcea Baghera, dacă se întâmplau în vremurile noastre, s-ar fi lăsat și cu niște facturi mult mai consistente decât se întâmplă în zilele astea. Dacă vorbim despre asta, intrăm pe teren minat, dar o să vorbim. Ce avem de pierdut Baghera? Vorbim despre asta. Anul ăsta l-am cunoscut. Anul ăsta am avut ocazia să-l cunosc personal, deși știam despre el foarte multe, pe Daniel Klinger. L-am cunoscut la Saga, la studioul Kiss FM și i-am zis, eu să știi că știu foarte multe despre tine. Și erai unul dintre oamenii pe care eu îi consideram foarte greu de atins, pentru că erai cel care putea să deschidă ușa unui studio de radio pentru unul ca mine. Și știam despre tine foarte multe. O să vină și a promis Baghera că îl invită pe Daniel. Da, trebuie să vorbesc cu el. Mărturisesc că deocamdată n-am vorbit cu Dani, dar sper să nu ne refuze. Cred că nu o să o facă. Sandu Alexandru era... Da, corect. Cristi Nemțeanu. Cristi Nemțeanu, da. Mi-aduc aminte și de Cristi. Aveau tot așa un timbru gros. Cred că erai prea mic pentru a-l prinde pe Gabi Dobroiu. Știu de Gabi Dobroiu, dar a fost și la Pro FM, cum să nu? Știu l-ai ascultat? Da. Nu, să știi că într-o istoria radioului de după 90 dacă vrei să scrii vreo carte, poți să te ajut cu informații. Nu, dar de ce nu se face? Nu carte. Uite, eu am avut mereu ideea asta de Hall of Fame. De ce nu se ar face?
Se poate face. Și o pot susține oricând cu informații. Inclusiv din zona radioului public. Mi-aduc aminte că foarte multe dimineți le aveam cu Paul Grigoriu, care Da. punea Un lord. finalul, eticheta lui de final de matinale, de la matinal, zicere, la revedere. Asta e, așa termina fiecare matinal, iar după aia la 8 începea asta cu emisiunea de dedicații, se numea O melodie pentru fiecare. Și o prezenta chiar și Șerban Georgescu în unele dimineți. Șerban Georgescu, compozitorul. Da, Compozitor. și soțul modelului Emanuel. Iată, despre amândoi, din păcate, vorbim la trecut. Da. Și de asta zic, că știu foarte... Păi atunci... De exemplu, uite, Codruța Marinescu la Unifan, niște jurnaliști pentru niște țări. Corect. Era. Tu citești cumva de undeva chestiile astea, că prea le-ai reținut. Nu-mi vine Nu, sunt pentru că am crescut cu radio. Radio era, le spun tuturor ăstora mai mici, le spun, radio era TikTok-ul copilăriei și adolescenței mele, pentru că în casă era un singur televizor pe vremea aia, iar radio era în camera mea și prin ăla evadam. Baghera e memoria lui afectivă asta. Formidabil. De asta... Bravo, omule, bravo. Și atunci spun, aproape la virgulă. Și inclusiv dacă vreți, odată ne vedem și dacă aveți sau vă chem la mine, eu am și acum casete cu emisiunile înregistrate, emisiunile mele de la Radio Delta și de la Radio Contact. Wow. Și ca să pot să le ascult, am cumpărat special o cobină, asta e o poveste foarte drăguță. Eram într-o noapte cu soția, povesteam, zic, bă, n-am și eu un castofon în casa asta să ascult și eu emisiunile alea, că am casete, le am și zic, hai să-mi cumpăr și un castofon. Și dintr-un castofon am să cumpărăm o combinoacă și cu pick-up și cu CD și eu am... o multifuncțională. Și atenție, eu trăgeam emisiunile, nu le trăgeam doar cu intervențiile mele, le trăgeam cap-coadă, inclusiv cu publicitate. Și mai am zile în care mi le pun să le ascult, fac diverse lucruri și intru în starea aia din perioada aia. Pentru că sunt calupuri de publicitate, știri, tot întregime. Plus mai rămân și emisiunile de după, că nu opream înregistrarea, se mai aud și alte voci. Liana Stanciu și așa mai departe. Da, am. Și de la Delta. Am căutat, de exemplu, foarte mult timp niște casete cu emisiunile mele, pentru că mărturisesc, dacă am tras 2 casete mult cu emisiuni și n-am găsit. Sigur, dacă putem să facem la un moment dat un soi de apel. Eu cred că la ce audiență avea Unifan în perioada aia, eu sunt convins că sunt oameni care mai au casete înregistrate, nu neapărat le restau pentru emisiuni și intervenții, și pentru muzică. Pentru că să ai muzica ta, asta era singura șansă, sau mai puține șanse să înregistrezi de la radio. Corect. O idee foarte bună. Și atunci putem să facem un apel inclusiv pe canale din astea foarte, foarte urmărite. Da. Și să strângem tot ce înseamnă arhive ale oamenilor. Asta zic, să apară acolo, să rămână ceva. Da. Și după aia să le mutăm pe YouTube. Există pe YouTube, nu știu dacă ați căutat. Există acum diverse videouri care sunt de fapt audio cu emisiuni de radio înregistrate, dar perioada mai recentă, Radio 21, mai există și de la Radio România Actualități. Există, am văzut toate jingle-urile Radio Contact, toate mixurile alea care le puneam. Și mixurile, să umple publicitatea. Da. Da, și atunci, și asta e cu... Uite, din Gașca Unifan am fost coleg și sunt și prieten cu Cristina Nistor. Da. Cristina a fost și la Contact, da. Pe Cristina, toată lumea la Contact ne-am cunoscut. La noi din radio. Cristina nu mai face radio, dar chiar a fost pe la mine acum câteva luni bune. Are o fată care are 23 de ani. Wow. Da, 23-24, terminat facultatea, e la master, Ana o cheamă.
pe care o știu de când s-a născut. Vă dați seama că știu când era foarte mică, până la 3-4 ani plângea de fiecare dată când mă vedea, de fiecare dată râdea și zic, acum mai plângi când mă vezi, că plângeai când erai mică de nu te vedeai. Da, și Cristina Nistor are tot așa foarte multe povești din perioada aia. Și iar Cristina un om senzațional și un om foarte cald și bun. O să-și cerem niște contacte. Orice contact aveți nevoie, cereți-mi și dacă nu l-am, promit să-l fac rost. Poți să-l găsești pe Gabi Dobroiu? Corect. Fac eforturi și îl găsesc. Uite, mă ocup. Răzvan, îți mulțumim mult pentru această... Mulțumim mult, Răzvan. Cu drag. Sper că adică am vorbit mai mult eu, dar îmi cer scuze, Bogdan, că n-ai avut să vorbești. Asta a fost și ideea, să vorbești mai. Tu ai fost invitatul. Iar mie mi-a făcut o deosebită plăcere să te cunosc. Da, mă bucur. Sper că am făcut o impresie bună, Alex, nu ca acum 20 de ani. Auzi, alea sunt vremuri trecute. Ce vreau să spun? E un prim episod, e antreul, da? Când vreți voi să stabilim, mai ales că e foarte confortabil, adică nu e, stau într-un fotoliu și depun amintiri cu voi, nu fac absolut niciun efort. Da. Să rămână frumos încă o dată. Cu drag. Doamne ajută. Doamne ajută. Numai bine, seară bună. Seară bună. A fost Răzvan Popescu, nu mai cred că are nevoie de nicio recomandare, este rămas în urma descălecătorilor, a descălecat și a rămas acolo. O emisiune, o ediție specială aici a descălecătorilor, alături de Baghera, alături de AG17 și da, ce să spun, ca de obicei, așa cum se spune în zona aceasta a audiocastului, a blogo, YouTube-o sferei, like, share și subscribe. Baghera? Like, share și subscribe. Exact, atât. Ne oprim aici, pe curând.